de episod. Eu sunt Cristi și să începem și cu acest episod. Mirobolan de Team Fortress 2 din seria noastră. Deci, da, uite, nu mor odată! Bravo! Păi, hacker, ce... Îi bag cu medicul, vreți? Hai să vedem dacă îi bag. Bag mis! Ce ori bola din toată clipă? Ești proști? 6 HP să crezi? Ok, deja nu mai am probleme cu netul. Bun! Oh, m-a luat la bă, ăsta e prost, sau ce? Hai să încercăm să bătem. Hopa, hopa, Penelopa. Da, ușetul, vei seama. Doar nu știu, prostul. Bun, nu știu ce să facem să nu mă prostul ăsta, ridicolul ăsta, ridicolul ăsta. Oh, maybe. N-am păcălit pe nicio, nu? Hai să bombardăm, nu știu, sexy fie. Fucking shit! Ești prost! Bun, deși am realizat că trebuia să iei lucruri la bătaie cu heavy-ul. Asta a fost toată șmecheria. Nu putea să facă față 2 la un heavy. 300 HP. Fuck, deci niciodată sunt mai pe interes și așa. Deci trebuie să facem ceva urgent de settings, pardon. Și aici, de la multiplayer, nu multiplayer, mouse. Și pe aici, așa, că mă enervează prea mult, ăia. Da, cum mă iau bă ăștia așa, ești proști? The fuck was this? Ah, bă, una îngoiță. Bă, iarăși, fugi, eu zic să fugi, fugi. Da, what the fuck, m-a bătut cu seringii de ăla, bă. Stai să ne știm și noi de best, ăsta ce căcani. Natașa, seamă că mă bună, Natașa, face treaba mai bună. Deși are mai frumos lucrat prostie. O, da? O, da? O, așa vă place vouă. Ești prost, mă bat ăștia! Bă, ești prost! Ce pisi să le fac? Hey, Morse, please, into the blue. Hai! Vino! Vino! What the fuck, ce să fac, mă? Uite asta așa. O, ce mi-o luat pe ei, da. Chiar dacă nu-i omorăm,